Che se la si con il spiturno, il spiturno, il spiturno! No! Ну, кон скинте, к чеку. Ура! Путерни, косо спершасто петрукашка. Анто, да, да. Наску. Кина на чел момент, абона, пунтунтин, индефинит, наужденс, Nicio piedică pentru dragoste. Not even cantante's first canzone or tu fustant poem. Nici măcar primul cânt al lui Dante sau poemele lui Tufu din dinastia Prang. Cântante-ți nu pot istorisi o poveste pe care o am scrie. In the maze of close by streets where a practiscope can în labirintul străzilor din apropiere, unde un fenachitoscop construiește, ceea ce poate deveni o mișcare iluminată, înordându-ți ținute în obscure camere. As the evening draws nearer, the old man goes to sleep and whispers. Cum se apropie seara, bătrânii se duc la culcare și șoptesc. Noapte bună, cu voce sparte. They don't know what they're saying. Nu știu ce să zic, așa cum eu mă simt fericit și iubit când trecem pe acolo. Îți sărut buzele, primesc cânteia ta. Râs de urmele lăsate de mine. Mă îmbujorez și îți iau mina. Mă predau. Children, soldiers who are told to go and die. Pentru toți copiii și soldații care ni se spune să se ducă, să lupte și să moară. Me, Risto,
Othello, Pagos, Payette, Passion, Amande, Passion, Ganache, Amère, Plaisir, Prestige, Sappho, Satan, Séduction, Speculatius, Truffle, Zoom, Suzanne, Tentation, Tiramisu, Truffle, Troika, Truffle, Mit Champagnemar, Violetta, Phoenix. Acum, hai să oprim toți și mergem și noi la dintre surile maratonului. Doar hrană, s-ar hrăni și cu soare, dar îi fură ochii,
s-a hrănit și cu pământ, dar nu-i decât un hău. S-a hrănit și cu apă, dar îi învață ochii. S-a mulțumit și cu un peștișor mai mic, să-ți vină de aha cu dinții tăioși, Chiuca. Este un crocodil mai mic, subțirel, tare subțirel, și mai abitir de din coadă, să scape de greutatea apei, tulburi, verzi, mâloase, așa că nu mai vede nimic și e dor de soare. Chiuca pune ochii pe prada mișcătoare și, ha! Înghite rază cu pește, înghite lumină cu carne. Da, da, Chiuca știe ce știe. Și-a căscat iute potul, ascuțit, rotunjit, înfometat și, ha! Dar nu, iarăși a ratat peștele mic. Se pierde Chiuca în mișcări suflești, nu mai apucă prada. Chiuca se mulțumește doar cu căldura razii de soare, se hrănește cu lumină, cu gustul de carne a deltei. Lumină cu carne, asta e mașa, știucii mele. Și eu o să mănânc într-o mâncare de pradă, ce mai rămâne? O bucată de apus cu Chiuca. Și așa o să ne culcăm pe stuf, cu șoarele căzându-ne pe umeri, cu lumina așezându-ni se pe gură, mielul o să ne acopere slăbiciunea, pentru că pătură nu mai avem, acoperiș nu mai avem. Așa, mâncând Chiuca, o să stau cu Chiuca în brațe, ca și cum este fică. Nu, nu o să mai mănânc Chiuca niciodată. Pește care știe să apuce, pentru că e una cu sângele meu, cu dorința mea de a avea curgerea ei printre ape și trupul ei puternic. Nu, nu, nu mai pot mânca Chiuca, îmi stă în brațe și mângâi solzi umezi și coada și umerii să creadă marea cu plete albe de lumina lunică, soarele acum amurg și lună și se preface adesea noapte ca să mă vadă pe mine. Cu fica mea, îmbâncată în solzi aurii, Chiuca, scăpată de apă, scăpată de mâl, scăpată de pești, stă la mine în brațe, să vadă cum trece timpul pe lângă noi, fără să ne atingă. Și ajuns iarăși la noi, pe Marele Dunării, mai apropiată de Curgerei, pentru a treia oară, a șasea oară, a opta oară, a zece oară în România, trei sferturi craiovean, un sfert britanic, Peter Ho! Two wrongs make 6 million. Once upon a time, we used to live there. We used to live there. Once upon a time, we used to live there. Before they came, they came with guns in the night. They came with guns, guns in the night, and kicked us out of our house, They kicked us out of our house, threw us out of our homes, drove us off our ancient land forever. And kicked them out of their beds, threw them out of their homes, drove them off
the ancient land forever. So we could live here ourselves, live here ourselves, live here ourselves, happily. Now we sell them guns, we sell them guns, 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 guns. To the people who used to live there, there, to the people who used to live there, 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 there. They came with guns in the night, came with guns in the night, in the night, in the night, in the night. And kicked them out of their beds, kicked them out of their beds, out of their beds, out of their beds, out of their beds. Throw them out of their homes, out of their homes, out of their homes, out of their homes. Drove them off their ancient land forever. So they could live there themselves. So they could live there themselves. Live there themselves. We also have a Romanian version of this, translated by Peter Schauer. Free Tibet from China, free Corsica from France, free Serbia from Kosovo, the Basque Republic from Spain and France, Scotland from England, the Falkland Islands, Carinthia from Austria, Chechnya from Russia, free Gaza, free roses. Free roses? Where? Free the West Bank from partition, free Hawaii, free Afghanistan, free Iraq, free dope. Free dope? Where? Free China from Taiwan, free the world from America, free me from my wife, free my wife from me, free the legal law from the Metro Journal, free Liechtenstein from international law. Free Wales! Free Wales? Where? The Isle of Wight from Hampshire, the Antarctic of ice! Free Kurdistan! Free the Aboriginal desert, the North American tribal land, the Amazonian rainforest from McDonald's! Free the Isle of Man! Free women! Free women? Where? Free millionaires from the burden of taxes! Free drugs! Free drugs? Where? Free the animals from man! Free man from his animal! Free me from my alcoholism! Free all islands from the mainland! Free man from woman! Woman from man! Free the United Nations from the Security Council! The US and UK from undemocratic electoral systems! Free us from our history! Free us from reality! Free us from illusion! Free us from our duty! Free us from our fate! Free us from death! Free Brussels from Belgium! Free man from God! Free God from man! Free Catholics from the Pope! Free Islam from the mullahs! Free the Jews from Israel! Free Chinese gather from dog shit! Free the rich from their wealth! The poor from poverty! The starving from hunger! Free the waves from the beach! The shores from the ocean! The tides from the moon! Free Eastern Europe from NATO! The UK from the US! Free I from me! The future from now! Now from the past! Free sunset from sunrise, pain from suffering, the moon from the earth, the planets from the sun, free one from zero, hope from despair, sex from love, love from sex, the valley from the mountain, free me from greed, jealousy, avarice, hatred, free Greenland from Denmark, Inner Mongolia from Outer Mongolia, free Guantanamo, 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 Guantanamo. What? The third world is hungry again. Let them eat petrol. What? The cars are hungry again.
Let them eat people. Thank you. So I'd like to ask for four more microphones and about five more poets, if that's possible. So they can get the five more poets anyway. Radical. Be more radical. Be. Be more. Be more radical. Be more radical now. Be more radical now, you. Be more radical now, you, now. Be more radical, now you, now me. Be more radical, now you, now me. Be more radical, now you, now. Be more radical, now you. Be more radical, now. Be more radical. Be more. Be. Vær mere radikal nu. Vær mere radikal nu, du, nu, mig. Vær mere radikal nu, du, nu, mig. Vær mere radikal nu, du, nu. Vær mere radikal nu, du. Vær mere radikal nu. Vær mere radikal. Vær mere. Wees meer radicaal nu jij nu mij. Wees meer radicaal nu jij nu mij. Wees meer radicaal nu jij. Wees meer radicaal nu jij. Wees meer radicaal nu. Wees meer radicaal. Wees meer. Wees. Thank you. Very happy.
to be here, and this is kind of sit down reading, because I didn't think I was going to read for you now, so I didn't bring my papers. So what do you love most? Love or revolution? What do you need? What do you need in your life? Love or revolution? You're going to get revolution, yeah. This is basically about the difficulty of keeping up hope of change. This is called Toxic Tuesdays. It goes like this. Sometimes on Tuesdays like this, I want to kill someone. I yearn to see the guilty suffer, the innocent to triumph, whoever they are. I want every CEO on the planet with a share in producing, distributing, or selling goods, toxic, clothing, toxic, foods and produce, toxic, to be arrested and put on public display for crimes against humanity. Like in the Middle Ages, ladies and gentlemen, but worse. Immobilized in wooden constructions on public squares for a fortnight each. Naked, as the confidence we showed them. I want to nationalize all the corporations involved before the nation states themselves are dissolved. All their accumulated fantasy money impounded and given over to the greater good of humanity, whatever that is. I want to slay that great blue-blooded dragon potted so deep in our hearts by those who turn unlimited potential into brands and boxes and parcels designed to make us eat the monster inside and forget that we are the ones we've been waiting for. Yes, it's a sample, ladies and gentlemen, from the Hopi Indians who were fooled too. I want to kill someone. It's only natural when you're at war, isn't it? And at war we are, fellow people. At war we are, fellow sheeple. It's time for an overall vote of no confidence, of no, we do not believe in your good intentions, of no, we do not believe that you know best, of no, we do not believe that the sun will not rise when the last hedge fund is slaughtered and the last interest-driven loan annulled for the greater good of the free human being, whatever that is. But that's all Tuesday material. On most Wednesdays, it's a different matter entirely. I realize that it's highly unbecoming, if not plainly below civilized, to wish ill on the servants of the structures, the pawns upholding the systemic umbrella of slave planet, bank, world, consumed to be free. It's not really personal, you see, to want to propagate a different name or a cornucopia of names, a rainbow of system all speaking with different voices, if not the same. On Wednesdays, I know that there are so few of us, that the 98% speak for the top 1%, and the remaining lonely 1% is scattered across the earth as misfits, renegades, artists, too few to make a difference as anything else than entertainment, ladies and gentlemen. On Thursdays, like tonight, I often regain hope and believe that change is imminent. Utopian sun is rising. I see people joining hands as one, ending this abomination, turning it into a flower of unplucked rainbow wonders. But then again, Friday is here. And on Friday, ladies and gentlemen, I go dancing with the other misfits, don't I? Numbing my skull with industrial waste, a swap meet of spirit and spirit, locked with thoughts and sometimes
and we leave with him. Returning Fridays and into Saturdays and picnics or junk food or perhaps a stroll around the lake before Sundays turn into Mondays, where I often find myself looking up at mischievous skies looming through, thundering in my solar plexus, whispering that the war, that the war, that the fucking war, ladies and gentlemen, for the revolution and for the new tomorrow is full on, and that this is time. Est-ce qu'il est juste légal? Yes, I just been legal. Questa poesia è legale? Bună seara! O să încerc mă înțelepte fără proiecte, deci să fie. Mărturia unui scriitor afazic. Preliminar. Limitele lumii unui scriitor sunt limitele limbajului său. Scriitorul afazic nu este capabil să folosească cuvântul ca simbol pentru obiecte și sau pentru procesele gândirii. Rare ori înfrecuințează conectori și cuvinte de legătură. Discursul său este pur descriptiv. De cele mai multe ori seamănă cu acela unui agramat. Vocea sa este mută și impersonală. Partea creierului său moartă. Se simte captiv în propria limbă. Singura sa scăpare e inventarea unui nou limbaj. Mărturia propriu-zisă. Fiecare zi repet. Pitie și răbdare. Dimineața, 6 a.m. Mi-paș, efort, aspirație, zgomot și greață. Bine, apă și roaie. Mâini, brațe, față, prosop. O glindă. Cine ești? Doi ochi, nas, gură. Cine ești? Doi ochi, nas, gură. Refuz, repulsie. Frică și greață. Raie, interferențe. Cafea. Pâine și unii. 30 minute mișcare. Ce ești? Corp fără organe. Ce ești? Limbaj. Vocea mea e mută. Corpul meu o mașinărie. Încerc calmante, acupuntură, yoga, masaj. Întotdeauna furia de după. 12 a.m. Pauză, cafea, pâine, fel principal, 30 minute mișcare, liniște, izolare, neputință, lipsa contactelor afective și sexuale, neîncredere, apatie, labilitate emoțională. Am o problemă de limbă, nu de comunicare. Realitatea se îngustează. Eu, odată cu ea. Supraviețuirea înseamnă repetiție, memorarea activităților zilnice, recunoașterea obiectelor din jur, rezistența principalelor mecanisme de funcționare, cutia craniană, cavitatea bucală, cavitatea toracică, aparatul excretor. 6 p.m., cafea, pâine, apă, masticație deficitară. 9 p.m., căști, ritm și sunet. Word, new document. 1519 semne, 349 cuvinte. Neputință, furie, blocaj. Următorul începe cu prima propoziție din tractatul lui Wittgenstein. Lumea e tot ce se petrece în micile enclave periferice, unde ființe vipere, alcătuie stabilitate moderne, nimând într-o limbă comună, afecția și stimul inocicertiv, repertorul gesturilor de tandrețe. Când soarele coboară între viaducte, iar ele se îngrămădesc în adăposturi, de producții și scenarii televizate,
în ritmul prestabilit exersează atingerea și apropierea, până ce corpurile desprind viața la dimensiuni microscopice, căci lumea e tot ce se petrece în comunitățile alocene, la marginea câmpurilor de stagă, unde vătășagul vocilor se pierde în cuvinte generice. Identitate, rasă, gen, rol social, ideologie, capital, producție, putere, progres. Ființe vipede, cultivând dragostea pentru automatisme și definițiile fixe, pentru că fiecare zi sfârșește prin recapitulare. A. Omul este o ființă vipedă. B. Ceea ce îl deosebește pe om de celelalte ființe vipede sunt degetul oposabil și gradul ridicat de dezvoltare al encefalului. C. Encefalul permite filtrarea informațiilor care creează realitatea. D. Realitatea în întregime constituie lumea. Realitatea, definiție empirică. Realitatea înseamnă conformare și abstragere. Narațiunea cânturilor de experiență, când la sfârșitul zilei alegi între diacronie și colaj. By reading a piece called What If, and it's about the importance of keeping an open mind and being curious. Because if we don't dare to ask questions, this will never change. But we want change, don't we? Don't you want change? Yeah. You want change, right? So don't be afraid to ask questions. This is called What If. What if I am truly a born shaman? What if NASA rocket scientist and spare time occultist Jack Parson really did rip a hole in space-time when he performed the infamous Babylon workings in the Mojave Desert? What if he was accompanied by the mysterious Brother H? And what if this Brother H was really science fiction writer and Scientology founder L. Ron Hubbard? What if something evil really did fly through that rift? And if it did it sit on Hubbard's back? And for how long did it touch him? This is 1948, ladies and gentlemen, the same year that George Bush Sr. was given the degree of Magog in the Skull and Bone fraternity. Is it true that the same Jack Parsons actually initiated Oppenheimer and three fellow scientists working on the nuclear weapons development program? And can those four Knight Riders symbolically be seen to represent the four horsemen of the apocalypse? We've got so many questions, we've got so little time. What if God was one of us? What if we are the aliens? What if 2012 is really 2020? What if fish can speak? What if insects feel pain? What if it's all genetics? What if it's all predestined? What if there were no banks? What if there were no banks? What if there were no banks? What if you didn't have to go to work in the morning? What if you just went home? What if you didn't go to work tomorrow, Monday? What if you burned your salary every month? What if the Easter Bunny is real? What if the stork really do bring the babies? What if trolls and goblins are real? What if there is a ghost in the machine? What if there is a ghost inside your iPad? What if there is a ghost inside your Apple? What if I can read your mind? What if Earth is paradise? What if you only live twice? What if old people live for their families? What if we changed the world? What if we stopped pollution? What if regular food wasn't toxic? What if pet dogs are intergalactic beings? What if hamburgers have their own language? What if I can read your mind? Ladies and gentlemen, so you will decide whether do you want a piece about when I came to Berlin to go to the International Literature Festival there in 2008 for the first time? Have you been to Berlin? Yeah. So you know Oranienburger Straße, huh? Okay. Or do you want a piece about revenge? Like a hate, love, revenge poetry? Revenge! Revenge, huh? Yeah. Okay? You asked for it, so you're going to get it. It's called Payback or A Sunny Day in Eden.
It goes like this. Yes, it's true. I am a fucking megalomaniac. If crossed or let down or merely disappointed, I will kill all men, women, and children in sight. I will lay barren planets and annihilate solar systems. And you, love, I will slit your throat and throw acid on the faces of every person you have ever loved. Not to mention your own, of course. Oh, you, you whom I loved. Feel the wrath of the rejected child. Feel the spikes of my iron crown run amok in your bowels, thrashing your young organs beneath your pristine fucking skin and your sex. Slit open, perhaps, by a giant pair of scissors, a chainsaw, or some such, like in a slaughterhouse, the way they split pigs in half, you know? That way I shall slit you in halves. No wonder you are scared. I would be fucking scared. Be as scared as you can, while you still can. When I squeeze every little drop of life out of you and watch as the light slowly disappears from your blue eyes, you'll be glad you live in these modern times, bitch. Cherish the fact that you've got big, husky, sporty academics as your childhood friends. They will last a little longer this way, stupid shits. I know exactly how to trick them, how to pretend, like you did, that I care. Such open interest in my face, such benevolent openness, as far from dangerous as can be, the slasher blade humming silent hymns behind my back, beckoning, come closer. Don't be nervous, just die. Not now, but later, oh, later, after I have had my way with you and yours and the whole of your kind, every stinking piece of beaver on the face of this damn rotten planet. And Mom, this is not for you. You really shouldn't read this. It's none of your business, Mom. Anyway, I feel better now, at least a little. So where were we, my love? Bent over the stove, looking down at the glove, holding your head tight in the boiling water? Or in the bathtub, or perhaps outside, in your mother's garden. Do you think the sky looks different with a spade blade pressed against your throat? Grass is a little moist still, huh? Do you think I'll be able to drag you by the cunt? Will you manage to kick me real hard? Perhaps break my neck or paralyze me and get away all screaming so beautifully rightful? Nah, maybe I'll just fucking eat you. Literally chew you to pieces. Starting with your big, ugly, crooked toes. And those long, long, too fucking long anyway, fingers. I wonder if I could dig straight through the soft of your belly with an ordinary garden spading fork. Since we are in the countryside, perhaps a manure fork will do a better job. Its teeth is sharper. I could twist it around there a few times, make some juicy womb spaghetti. You should have left me alone, you know. I never asked for this kind of commitment. Mom, get the fuck out of my room! This is none of your business! You know, and besides, I'm not nearly done. As a matter of fact, now that you disturbed me, I have to start over, so where were we, my dear? I meant a lot to you, you said? Had a great impact on your life, was it? Did you a world of good? Huh? That's all over. It's payback time. Yes, we love it. Okay, let's have a final piece. It's called Toxic Tuesdays. It goes like this. Sometimes on Tuesdays like this, I want to kill someone. I yearn to see the guilty suffer, the innocent to triumph, whoever they are. I want every CEO on the planet with a share in producing, distributing, or selling goods, toxic clothes, toxic food,
and produce toxic to be arrested and be put on public display for crimes against humanity. Just like in the Middle Ages, but worse. Immobilized in wooden constructions on public squares for a fortnight each, for 2 weeks, naked as the confidence we showed them. I want to nationalize all the corporations involved before the nation states themselves are dissolved. All the accumulated fantasy money that doesn't exist, impounded and given over to the greater good of humanity, whatever that is. I want to slay that great blue-blooded dragon potted so deep in our heart pots by those who turn unlimited potential into brands and boxes and parcels designed to make us feed the monsters and forget that we are the ones we've been waiting for. It's a sample, yes, from the Hopi Indians who were fooled too. I want to kill someone. It's only natural when at war, and at war we are, fellow people. At war we are, fellow sheeple. It's time for an overall vote of no confidence. Of no! We do not believe in your good intentions. Of no! We do not believe that you know best. Of no! We do not believe that the sun will not rise when the last hedge fund is slaughtered and the last interest-driven loan annulled for the greater good of the free and playful free human being. Whatever that is. But that's all Tuesday material. On most Wednesdays, it's a different matter entirely. I realize it's highly unbecoming. It's not plainly below civilized to wish ill on the servants of the structures, the pawns upholding the systemic umbrella of slave planet, bank world consumed to be free. It's not really personal, you see, to want to propagate a different story or a rainbow of stories, all speaking with different voices, if not the same on Wednesdays. I know that there are so few of us that the 98% speak for the top 1%, that the remaining 1% is scattered across the earth as misfits, renegades, or artists, too few to make a difference as anything else than entertainment, ladies and gentlemen. On Thursdays, I often regain hope, and I believe that change is imminent. I see utopian sun rising in the horizon, people joining hands as one, ending this abomination, turning it into a flower of unplucked rainbow wonders. But then again, Friday is near, and on Friday, I go dancing with the other misfits, numbing my skull with industrial waste, the swap meet of spirit and spirit locked in thoughts, and sometimes green leaf visions, turning Fridays into Saturdays and picnic or junk foods, or perhaps a stroll in the park or around the lakes before Sundays turn into Mondays, where I often find myself looking up at mischievous skies and looming doom thundering in my solar plexus, whispering that the war, ladies and gentlemen, is full on, and that this is time for Tuesday revolution right now. Thank you, Craiova! Thank you, Romania! Thank you, Peter! Ghinurile tehnice care au durat mai mult de 100 de ani, am reușit să începem această seară. Este ultimul performance de la primul festival de sound and slam poetry din Craiova și din țară. Am invitat mai mulți poeți, muzicieni și din România sunt câțiva. Și ca să nu mai lungesc la ora actuală toată această așteptare, vreau să îi dau cuvântul, vreau să le dau cuvântul celor care vor face un trio. Ei au participat la workshop-ul Atelierul Muzical al lui Michael Fischer din Austria și au lucrat pe improvizație. Haideți să vedem ce au făcut. Trio piece. Ce o să facem, nu ce am făcut. Thank you.
Very good. Mulțumesc, mulțumesc. So, dear people of Craiova, my name is Angela Dulov. I'm the leader of... I'm the leader of Astoria Slam Poetry in Hungary. La grupul Astoria Slam din Ungaria. And my first poem is about metal, because I'm a metal fan. Da, e despre metal, fiindcă eu sunt mare fan al metalului! Cancer will give you food too. The devil of the technique was treating us, so it won't be projected, but I tell some lines and Peter will tell the Romanian translation. Okay. Let me be my situation. O metamorfo. Essenza metallo. Vaddal a mocsarnokában, kétes torokorgonában, a szárazdék többélén... Wait, please! First, I would like to say the first lines! So, one more. A metal maga. It will be chaos. Vaddal a mocsarnokában, kétes torokorgonában, a szárazdék többélénében, szívdobbantó gyönyörében születik, zubog az erő. Dob és szív, gitár és felő, együtt roppan, együtt toppan, mikor a szűz éve robban a sárkány torkó proféta. Hálás, hogy köszönöm, bár egy idő, de most van egy idő, de fogod a farig, most nincs nevek, te euforik. Csüzsnés, ne nem is tudom, hogy passe, jár tudom, hogy most korsi, hogy azért rodez tudna, és szállod a kuvezet, dragon, kötnek tudna, profétu. Mint földbe sújtó kométa lángja éget, hörök belsel, ahogy pogány himnusz versel, az orgiában hörgőnyájnak. Az évetépő vádószájnak átok gyermeke születik, arca izzadt tűzkönnyét reflektorok sugorába, a dübörgés templomába. Precum o comență noapte lovind o planetă și rage cu mamă și cu bară că din mă facă niște clare din turma mugită a orcie și stin și scrâșnind de mânie copilul de ste prinde viață, sudarea de foc de pe față și orice de față viază solunele ce urlă, scântei microfoane la zvârlă, scântei care joacă cu foc pe chipul profeților rock, dansând de viemuri alegre la pocovinoile negre. Évidéző táncos harcra fekete bárányok gyűlnek, tomboló örömtort ülnek. Vörös fények glóriája rajtuk, ragyog rajtuk, de hiába, mert bélyekként ég a kátrány színét hordó vasszivárvány, bőrkabátjuk angyal szárnya, tekölön a halálvölgy tájékában, félistenek árnyékában. Le cinse mizerii de umbră prin văile morții când umblă, dar se învăpăiază zadarnic pe cuspit, că de armarnic iară scurcu pe unii fiare și negru catra la culoare are. De geacă de piele vechează angelic sub piele dorințe feroce străvechi, mânând mai prin veznă perechi. Végberántó ősolt vágya, párokat hajt a sötétbe. Így húzódnak arrébb félre, áldoznak az ösztönöknek. Bűnösnek mondott örömnek hódolnak, majd visszamennek, sziklaszívükre ölelnek minden szerelmes dallamot, mint földre lökött angyalok kísírják a fájó rosszat, így az többé nem lesz hosszabb kurtakinnál. Ha meghalunk, szentek leszünk, ezek vagyunk. Mai în beznă perechi ce gustă în locuri trase, plăcere așa zis păcătoase, ca îngeri căzuți pe pământ se-ntorc după aceea și strâng la piept tot ce cântă de dragoste. Și așa-și plâng și durere și pacoste, așa n-o să-i doar mai mult decât un vremelnic tumult. Iar dacă ne așteaptă pieirea, noi sfinți vom fi, asta e firea. So, and the next poem, English soldier, Magic with Wind Violin. It's about a Hungarian folklore figure named the Garabontian Diák, the Garabontian student. It's so this guy is in the tales a wizard student, and he fucks the nerves of the farmers with the wizard of weather. So, Télhegedűs marázslat. Tél pihen, üldögél, zúz marázs bújjaim. Garabonciás vagyok, bendítem kurjaim. Sétám krampuszkedé, hogy a vasasszé magányban,
Ujjaim táncol szél hegedűs varázslat. Promora caier triste, obosite semnem face. Nezdravana sunt acum struneliciu peste tace. Preumbaram chef de elf, gen șasei mărșeliște. Vraja cu zefir vioaram scântăiază printre vește. Kalapom, birkadat, köpenyem, ködfutár. Bokáim körül bóklászik a február. Bukat fel a félmosolyt, reményszem csillámot. Összehúzzák zekéket az égi pislágok. Kislányról álmodik minden béka herceg. Kristálylőkat lőnek ág végre, fagyos tegzek. Aurora mi prikrist? Часы калмантие, принце глестем рыта чеште суш февруарие. Час выгромить суры сурши на дежде де крымпе, сус пе болото, но час к стеле чебе, минте шенке. Тос протачи че суд принципа ум висро копила, толе ве де джер сагетаза, рамони не фарамила. Рамони не фарамила. I don't know what does it say, but it sounds cool. Думаю, пара полта. It was a cool guitar sound. Dúd mar a palotást, rejtek a rétein, fehér húzat kastélyt nyitok-e féltekén, tél titok a nyarok szemöldök hívemen. Hegedű hangulat, osonó idegen, gondtalan kópé, végtelen menedék, szokellésemet üdvözlik, hárfázó idegenyé. Dănțuie spectru de saltă, promoraga e femeie, muncă să te vând voi face pe această emisfară, pe spre ce ne cerbuiește el dintreagă spaină. Atmosferă vioină, priebeac fără de vreo haină, ștrengar fără nicio grijă, adăpost cât o eșarfă, îmi salută țupăiala, plop cântabil la harfă. Bakancsom, baka incselkedés, bugra-bugra mértékek, buszkantással szalutálok minden szundi szépségnek. Mua! Hajam bakócol, szerzőjén zimankó, hónom alatt bajkos pajtás porgamankó. Bukanci sunt rohrejoana ca soldați sunt unii zburdarnic, frumoase sunt noroasele salușile buzdarnic. Viscolul și vântul moale îmi zburesc părul iar și iarăși, cârja polcă jucă usă, la subsoar mie tovarăși. Verseget, citágat, manós, rímeket, itt lehet zúzmarát, mágiát, ikletet, ide soha mögé, locsma tegnap, csárda múlt, hajszállambor, hajszolgatok, katajos brácsa húr. És később, ha február Figaro szeszélyem alá hagy, elszúnyad az úzmara, szélhegedű varázslat. Îmi citează din poeme și cu rime spiriduși, vraja-mi suflă pro moroacă, inspirat.
familia. Gramma madre. Focca bu padre. Y la paloma, la fantasía del carniceros históricos. Continue cogiendo. Los ríos rojos, fecundo con la rabia del futuro. Enrojece más. Enrojece más. Enrojece más. Una vez más. Video. Una vez más video. Una vez más video. Enrojecen más. Enrojecen más. Enrojecen más. Perdona, los app originales estaban acá, acá, antes los tres putas carabellas, antes los tres. Amén. Okay. Oh, there is no translation, so
imagine what you want. No, that's, it's better for me, maybe. I imagine a passera. Okay. Okay, the first is La Marcia dell'Ombra, is against ignorance and indifference. Stanno cadendo corde dal cielo e gelide catene ti danzano attorno. È un mondo di nodi da sciogliere dal buio, tra un lampo e l'altro di fosforo e grida. È un groviglio di corde che rifiutano forbici. È un pettine che si incastra dentro chiome che non pensano. È ombra, ombra. È un battito di ciglia ancora. Ombra, ombra. È un battito di ciglia ancora. Mi guardo attorno e vedo dei muri. Persino il mio specchio è diventato un muro. Sui tuoi segni è cresciuta una pelle di muro. Il mio cuore, i miei sensi reincarnati in muri. E continuano a piovere preghiere e bestemmie che vaporano appena tocca la sabbia. E continuano a strisciare in un silenzio velenoso. Avverbi, aggettivi, parole senza suono. Ombra, ombra. È un battito di ciglia ancora. Ombra, ombra, è un battito di ciglia ancora. Del sole vedo solo il suo riflesso nelle pozze rinescenti dell'acqua piovana. Della luna indovino la sua presenza nel buio, da lontana paiare nei cani legati. La mia pace non è la mancanza di guerra, la mia pace è l'assenza del concetto di guerra. La mia pace non è la mancanza di guerra, la mia pace è l'assenza del concetto di guerra. E non ombra, ombra. È un battito di ciglia ancora, ombra, ombra, è un battito di ciglia ancora, for somebody or for something, and this is the dance. Danzo la danza delle idee geniali, sperando che tu mi dica qualcosa di nuovo. Danzo la danza dei perdenti e dei perduti, sapendo che i miei passi saranno vani. Danzo la danza dei ingenui felici, credendo che mio sudore serva a qualcuno. Danzo la danza dei profittatori, e danzerò finché mi pagherai. E danzo, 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 per vincere la mia arroganza. Danzo, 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 il perché non ha importanza. Danzo la danza dei maledetti perché sono spilla, rivaltorace. Danzo la danza dei presuntuosi perché anche tu lo sei se ti credi al mio livello. Danzo la danza degli indesiderati, mi sono allenato molto davanti a porte chiuse. Danzo la danza degli insofferenti, ti puoi spostare un po' più là per favore. E danzo, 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 fino a che resterò in piedi. E danzo, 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 perché sei tu che me lo chiedi. Voice, cage toracica, buono sono in inglese, e solitudine. Cerca in te la voce che non senti. Mangia l'universo se non la comprendi. Case dei tetti spioventi, lacrimanti pioggia da corrondere ormai marce, profumo di terra, di foglie, di stagni, sinistri paesaggi di candido mare. Cerca in te la voce che non senti. Mangia l'universo se non la comprendi. Che giace il sto fondo fangoso, topi che nuotano in ruscelli d'acciaio, fumo di nebbia, auto veloci che provocano l'est, tagliatelle d'asfalto. Cerca in te la voce che non senti. Mangia l'universo se non la comprendi. Ombre di creta camminano stanche.
che scuotendo bassa la conica testa, oppure fantasmi stampati sul muro ricordano fughe e cavalli di frigio. Cerca in te la voce che non senti. Mangia l'universo se non la comprendi. Cerca in te la voce che non senti. Mangia l'universo se non la comprendi. Cerca in te la voce che non senti. Mangia l'universo se non la comprendi. Bun, ce o să vă prezentăm noi în seara asta, pentru că am muncit ore întregi, va fi poezie multimedia cu sound poetry, performance, așa că luăm o pauză de 2 minute ca să ne instalăm sculele, da? Ok, mersi. Figura, singura, ura, ura, ra, rea, reală, chiar din Egipto, ce inima e aflinto, gaura, ura, paura, paurul, aurul, surul, favure, ura, rea, aura, natura, tura, tura, naru, narua, usurul, surul, cu, nu, ava, suava, cotco, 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 dracu, fracu, draco, dracogenții, dracul, trasul genții, teatrul, jos teatrul, că s-a teatralizat, s-a teatralizat, s-a tra-la-la-la-la-lizat, ad, ad, zat, zat, zat. Ionel Ciuburan. Vreau să fiu sincer. Că până când logica mea e situare, până când ai dracu din gură. Te-am uitat, dar mi-am adus o minte. Cultura asta nu mă ia ta. Tu nu suferi cum suferă pe țări minunații și minunatele. Nu ești aerul și nici pământul, că nu ești. Nu mi-ai răspuns sporindu-mi tăcerea, eram de față, dar nu cu mine, nu. Tu nu suferi cum suferă morții. Nu arunești de pe o margine nemișcat în creierul meu. Trebuie să ai grijă aceste calități putrezesc și pământul are o spătură, nu asta am vrut să spun. Tai din gură, sunt rază și vin dintre morți. Am făcut din surâsul ăsta al tău un fel de spectacol. Cu mirosul și cu gustul, gândind mâine, joacă-te. Cu vorbele, cu bară, spre logica ta scântitoare. Și dacă vei înnebuni ușa mea, se va deschide supusă. George Popescu. Sul nero intenso e silenzioso
come la morte di un amore sperperato. Neppure una parola, solo il naso sospinto verso un cielo invisibile, zigomo stretto in questa immagine che il cade nel ventre come cade un cane addolorato sulla soglia della sua ultima volontà di farsi uomo. Roxana Ilie. Să ne facă o fotografie. Zâmbiți. Oricum o să iasă.
fotografia din sală. O mosală. Mente. Solamente. Pentamente toți. Toți uitați de alegeri. Nu există alegeri. Uitați. Hui-huitați. Gândiți-vă. Bandiți-vă. Trădați-vă. Tratați-vă. Rotați-vă. Tați-vă. Mulții motivați-vă. Vomați-vă. Somați-vă. Comați-vă. Versați-vă. Bravo! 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 Maria Dinu. Ochiul tace. Gura privește. Nu se vine de nicăieri. Crește sub tufe. Respirația ne oprește pe piele. Șarpele se răsucește în coadă și strig, mut, încet, sec, cu vocea aceea. Din tavan cad frunze, cânt degetele. Aștept. Respir. Frunzele cad mai des. Mi se lipesc de umeri și ochi. Respir din nou. Se zacadat zgomotos între sâni. În locul meu, pe geam, luna își lasă suflarea. My life lies beyond the horizon.
simply rooted among icons. My life lies in ditches among night crawlers, rats, dunghills. I'm a skull-headed angel, or a headless one. Not really bigger than a flying fox, but all a cascade of smiles, lima driving after detox. My wagging braided mossy tail threshes the ocean bed, throwing me high among the galaxies, comets, supernovas. Snout open, fangs glistening, tongue rolling over like a rotting bloody rag. My love is a lightning bolt striking the roaring heart of the universe. A fleshless lightning whose batteries went dead. My love rattles and coughs for nights on end. Someone please give her a back blow and 10 kicks in the rear end. My love. My precious. Viața mea e dincolo de zare, adânc înfipt în icoane. Viața mea e în șanț, printre șobolani, scârnăvii și guzgani. Sunt un înger cu cap de hârcă, sau fără cap. Nu mai mare decât o vulbe liliac, dar o cascadă de zâmbet. Un Cadillac, coada mea împletită din mușchi, ispește în fundul oceanului, aruncându-mă printre galaxii, supernove, comete, cu botul deschis, plin de mesele, și limba atârnând ca un sânge putre. Dragostea mea e un fulger înfipt în inima, bu-bu-bu-bu-bu-bu-bu, idoarea universului. Un fulger descărnat cu bateriile descărcate. Dragostea mea, horcăie și dușește în noapte. Cineva să-i dă un pumn și 10 picioare în spate. Dragostea mea. Don't slam the door, be polite, be gentle, be subtle, and fish for your moves. Don't slam shut, never close, always leave a loophole, never close away, never give way, never lose it, be good. Don't dunk it, dip it, and slam them into his face. Slam the words, hit them hard in the liver until they bend and ooze the very last meaning to the ground and bury it into the earth. Slam the words until they bleed to meaning. Slam door, slam shut, slam dunk. Be bad. Be rough. Be a roughneck. Shut down the phone and scare the shit out of the plastic and slam out of the room like Hurricane Callista. Yesterday morning, slam your ear into a sound and don't give it a break. Break it, break the sound to the last shred of energy and now become a sound, even music pouring out of your mouth. Take the sound and make it your own and wear it on your body. The clothes moving into form, into light, slam on the brakes and eventually slam the car into a wall and forget about your love for driving.
Don't bend, just slam. Don't slap, just slam. Don't strike, just slam. And hammer for yourself a form and finish it off. Dedicated. So dedicated to Klaus Ankersen, who recently was in Finland. It's called the F-Point. No fuck, fun, fine. Fin, fin, fine, fun. Fun, followers. Flattering, flamboyantly funny face, flowing far from Finland, France. Fasting, freaking, five falling, fresh fans. Fanning, phoning, filming freely. Foolishly, frantically, 40 families from far away Finland. Finland! Finland! Forget fighting, forget fishing. Forget finishing, forget porch wine, light food, fly burning, fly diving, fly kissing, fall call for forest, far east, forest, forlorn, flight, flight, light, flight, night, flight. Pe care l-am scris la un moment dat și care n-a apărut după care a apărut. E foarte scurt. Da, da, no, no, il nono, no, no, ci sono, ci suono, da, da, qua, qua, da, da, si, si, vieni qui, da, da, no, no, da, da, no, no. Da, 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 da
Sì! No! Su, viso! Su, viso! Aceasta nu este o poezie. Nu este nicio antipoezie, este o încercare de a stabili sexul anatomic și identitatea sexuală a unui concept, în jurul căruia se rotește existența ta. De la dreapta la stânga, de la stânga la dreapta, de la stânga către stânga, de la dreapta către dreapta și tot așa. Sau poate altfel, până ce amețește ca idiota. Începarea proceselor vitale la nivelul țesuturilor și organelor. Stare în care sistemul nervos central prezintă leziuni irreversibile. Reanimarea nu mai este posibilă. Survine decesul ca sfârșit al vieții.
substantiv comun simplu, număr singular, gen feminin. Orice lucru rău primit în limbaj este de gen feminin. Iată frumusețea limbilor cu terminații de gen. Împotriva oricărei comunicări personale, doar analizare ce relațiilor dintre noi. Împotriva oricărei comunicări personale, doar analizare ce relațiilor dintre noi. Împotriva oricărei comunicări personale, doar analizare ce relațiilor dintre noi. Împotriva oricărei comunicări personale, doar analizare ce relațiilor dintre noi. Împotriva oricărei comunicări personale, doar analizare ce relațiilor dintre noi. Împotriva oricărei comunicări personale, doar analizare ce relațiilor dintre noi. Doar analizare ce relațiilor dintre noi. So, is it true that here we have two microphones and both are not working? Yes! It's very funny, it's very funny. We can juggle with that. So, I put them here. Okay. So, now how we start. Is there a second microphone? No. Merge, merge. Fuge. Început să-i vorbesc, l-am invitat la un pahar de vin bisericesc. Dar el nervos și apoi politicos m-a rugat să nu uit că a plecat de jos, era drogat. I-am povestit secretul macului, să face bile cu seringa în ciuda tacului. Dacă tot se laudă că e dat dracului, l-am invitat să atingă cu nasul fundul sacului. Am ghițit momeala, eu am legat sacul și asta ca să-i dovedesc care mai e dracu. Îl țin pe balcon și acum că deranjează fumul și nu mă supărați că-i dau drumul pe voi. Distance, queen of isolation, you and your ice palace. Don't you have enough? Can you live without the things you took away from me? Dear distance, queen of inspiration, you, with your greedy hands, you stole my soul, the place where I belong, the people that I care for. Dear distance, bring them back. I said, bring them back! Bring them back! Can't you see that I'm alone on my own?
I'm never found. Please, just go. Maybe take me with you. Some place where I can be missing. Some place that doesn't exist. Make a meaning out of me. Something that eyes cannot see. Please, please, please. The cold blade of the answer true is cutting without mercy through my soul. Do you still need more? I don't know what I ought to do with you, my golden fish, you're in my bowl. Do you still want me whole? Forevermore, forevermore, forever and anon. Forevermore, forevermore, forever and anon. As the sun goes down behind romance's red gone, red blood of virgin love, red wine and glasses that you rose. Forevermore, forevermore, forever and anon. Forevermore, forevermore, forever and anon. I smile, I laugh, I play, I twist you in my spider then. And then I kneel and pray, I pray you stay, my precious gem. Forevermore, forevermore, forever and anon. Forevermore, forevermore, forever and anon. Time for regeneration, down to the cellular level, love, falling in love. Steps, mud, water and fish, sand on the back, honey in the mouth, in front of me not even a snake, road. Thistles, the yellow butterfly that is following me, white roses, sound. A tunnel like a breath. I am the love and the life. A second desert. Black sweet foods. Thistles. A buzz like a bee over the head. Snails. Butterflies on sheet. Sky. Sky. Swallows the drowned kid. The sign under which we burn. Oh God, with your electric light, sun, sun, please become true as the Holy Virgin. Sun, please become true as the Holy Virgin under my skin. Sunt un aș, lazi-mi o fi. Oh, summer wine, only mine. Frate, ești fain, sour like a lemon. Stăm ilegal în caleașcă, nașa e fleașcă. Îți beau trupul, mi-ești frate, chiar unul aparte. Ne vindem în rate. Oh, my Lord, impress me with gold. Oh, my mother, give me some matter or water. I wonder why such precious animals, so wonderful insects like the butterflies, prefer to sit on shit. Ce culoare au ochii lui Dumnezeu? I wonder how much could we wonder? I wonder why I had to write all those things in my mind. I wonder what the fuck are we doing on this stage? Sounds good. Bow, me, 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 me,
So I will do some poetry and you just play this rhythm and it was good. Thank you very much. Thank you very much. That's good. That's quite a good tune. Yeah. This is a session, baby. Ladies and gentlemen, welcome to Kubakabe, Sound and Poetry Stage. Here's a poet rapping freestyle and I'm so engaged. Okay, I come first time to Romania, the town called Tencraiova. The region is called, I don't know, but I just overtake the show. Take this microphone and juggle, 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 because I can't detect the other ones to juggle in the struggle. But I'm here for despair, but I don't like, cause it's fresh air outside. Still in the October, way to go, because I overtake the show, nowhere to go, because I am on the stage and I'm rapping in English. SI, that's not my mother language, but no time to turn around, because this is the motherfucking sound. We keep a tear in the crowd, keep it down below, cause that's where I can take the show, yeah. But I repeat myself, all the world, I don't know where to put all the girls coming to me, coming at the show to see, because this is the side of the crowd. We can beat on the beat, on the beat, on the speed, on the rhythm, and that's all we need, and that's a beat, cause I can't do the session of the musicians, and that's a sound really sufficient. Okay, ich switche mal zu Deutsch, dann seid ihr nicht enttäuscht. Denn heute Abend rocke ich hier heute das Gehäuse. Und ich bin ein bisschen leer machen und ein bisschen mit muss. Wo man mit muss, weil der Shit muss. Raus aus dem Körper in das Mikrofon. Und ich weiß, ich bin hier, um diese Worte mal zu betonen. Deswegen sage ich von Thron und rappe die Strophen. Denn ich bin ja einer von den Toren. Ich kann proben auf der Bühne und das Mikrofon nehmen. Denn du weißt meine Themen, ja für die Pumpe sich nicht schämen. Und die Brunnen, der ist alles und ist ein bisschen betrunken. Doch ich kann mir ratten, Boden, Bunkel und Funkel. Ich kann mich um mein Himmel still, das heißt, das Welt nicht mehr gefällt. Das ist Freestyle, das ist Freestyle. Und ich sage, auf jeden Fall bekamen wir das Kriegsball. Freestyle, das ist Freestyle. Leute, wir haben mir zwei Flöten, zwei Pfeifen, zwei Flaschen. Und wir haben auf jeden Fall wieder in den Taschen. Wir in den Runden machen hier ein bisschen Lärm. Kommt auf die Bühne, ich will auf jeden Fall euch nicht entfernen. Sondern dazu holen, ja, ihr wollt mich schon verholen. Da kommt der Chor, David, schau, action, make some noise for the core. Von mir getanzt und gegrunze, ich grunze. Im Dunkeln auf den Tappen dieser Bühne. Und ich weiß, ich werde die Ratten im Schatten satt von der Bühne. Und dann im Scheinwerfer, ich mach gegen den Drama. Das ist kein Drama, mach mal keinen Drama, bis da keine Dame. Queen, im Sling, im Sling, und das Team ist auf jeden Fall dabei. Denn du tue mir das Team, wir machen die Session. Beat, make sound, the crowd. Leute, komm mal ein bisschen aus, euch raus. Mach mal Lärm im Haus, make some noise, give applause. Yeah, for the crowd. Ich fahre Flugzeug nach Hannover, Arthrose.
acasă. Când ești am zețele în bărbat, nu mai stai de apă, nu să te legi ca o zăpam. Când ești prin petam cu bărbat, copii bani pe n-armă omă plan. Știam că ori slic mișo, ori șerță zoși. Când ești mai stia să-ți caine zoși, n-ai. Șoși tu și-ai roși de caine. Când e dat vădi în șarii, vădi bani în șarii pe apă. Vă pinte slagă, șegă. Peter Schreger, Schreger. Und dann schön für die fellow poets. I wanna give a round of credit for the poets. You know it, they showed it. The poets, to be on the stage, yeah. They also have been here, in this atmosphere. Cause it's a regulated here. That's what we do here. It's just a poetry show, just a poetry show. Just a poetry flow, just a poetry flow. Thank you very much for the blowing the whistles of glass. Thank you, the choir, for singing. I like you so much. Thank you, my fellow students. You did so great. Thank you, Mr. Guitar. Thank you very much. Thank you, Mr. Drumsticks. That was the beat I got with. Thank you very much, Alex. Oh, that was great. That was great, not to demonstrate. Okay, people, this was just the freestyle session, and I think now Peter Schreger will end or say something at the end. Thank you very much. Peter Schreger! Am vrut o visă de lucră de mare cu care fi finalul, adică... Hands up high, yeah, hands up high, yo, hands up high, yo, I'm riding in a holiday, I catch a bite.